Igor Kuciuk a trecut prin cea mai mare durere a vieții sale, după ce fiica lui a murit. Andreea Kuciuk avea doar 17 ani când s-a stins din viață și a lăsat în urmă multă durere în sufletele tuturor celor care au iubit-o. Igor Kuciuk a făcut publică o poezie dureroasă pentru fiica lui. Acesta a făcut mai multe declarații sfâșietoare în ultimele săptămâni, prin care a exprimat durerea pe care o simte. Cântărețului nu îi vine nici acum să creadă că fiica lui a încetat din viață și este copleșit de tot ce simte. Ce frumos era mai ieri, când mama te-a adus pe lume, erai copil meu dorit, mult așteptat, copilul meu minune, erai o rază de făptură. Din dragostea noastră curată, îi mulțumeam lui Dumnezeu că mi-a dăruit o fată. Noi te creșteam cu drag și dor, erai o rază sclipitoare, iar inimile noastre înfloreau, văzând cum crește fata mare, de mică tu ne-ai cucerit și ne încântai cu glas de ciocârlie, erai izvorul nostru plin de dragoste și bucurie. Cu pași mărunți, grăbiți, sub ochii noștri plini de vise, noi ne rugam celui de sus să-ți fie toate drumurile scrise, visam să fii acea rază de soare, să ai o viață minunată și ca să-ți vezi departe împlinirea de fericire încercată. Orice dorință era lege, erai scumpa fetița noastră, îți ofeream ce aveam mai bun, erai o pasăre măiastră. Cu drag pășeam în viitor, să te vedem pe scena mare, eram convinși că tu vei fi o stea frumoasă sclipitoare. Dar visele s-au risipit, căci soarta n-a fost milostivă și prea devreme te-a răpit din viața noastră târâa mea copilă. Și ai lăsat în urma ta doar lacrimi și o rană adâncă. Ce nu se va mai vindeca, ce va continua mereu să plângă. Pământul geme, e și el pustiu și toată casa noastră e pustie. Căci glasul tău nu mai răsună ce de altă dată plin de bucurie. Dar cred că ne ceruri, printre îngeri, Andreea cânți de fericire și ne trimiți de sus o rază de alinare și iubire. Vom ține vie amintirea ta, fetița noastră prea iubită, ne vom ruga lui Dumnezeu să fii acolo sus, tu fericită. Nu te uităm nici când, Andreea. Copilul nostru bâlând, doar știm că într-o zi ne om întâlni în Raiul Sfânt, versuri. Natalia Roman Cada.